Ei, tu mergi de început. Ia, băi, dar nu pleacă. Și mare, se plimbă și el cu mașina. Ia să vedem, nu zboară acum. Uite să așează. Se pregătește, nu? Nu fac antene, parcă-i freză, știi, și dă pe spate freză. Da. Vai, dar cum s-a așa lipit acolo? Trebuie să... Are niște chestii pe gheruțe care sunt lipicioase. Nu, sperii.